Oare renii noștri ce fac acum în ploaie? Ieri erau câțiva reni atâta de faini. Se plimbau printre mașini și pășteau pe aici. Uite ce campere fain, uite aici un Mercedes fain 4x4 înalt, Sprinterul. Acum se pornește. Avem apă de la Circle K, de la benzinărie. Ce fain, gata cu furtun. Și avem de umplut vreo 25 de litri de apă. Și acum mergem să vedem un urs polar, pentru că Maria și Sorin, care mi-au donat de 2 ori pe Buy Me a Coffee, le mulțumesc, au spus să avem grijă la urși și polari. Na, hai da, să mergem să-i vedem. Facem o poză. Da. Am lăsat dubița aici și am fost până sus aici să fac niște poze de acolo. Bună dimineața, dragilor! Salutare, aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert și vă salutăm din ziua 11 august. de aici, din aproape capătul Norvegiei. Suntem în Hammerfest, mai exact lângă Forsol. Tot timpul rețin greu numerele astea. Forsol, am zis bine. Este o insulă, chiar așa mai în vest. Și ieri a fost o vreme foarte faină, soare, puțin vânt, dar Astăzi ploaie. exact, și nu doar astăzi, ci și mâine și poimâine. Da, mai trebuie și din astea. Avem și câțiva vecini aici, am stat chiar lângă apă. Mergem să facem niște cumpărături și o să căutăm un loc de campare undeva după alta. De vizitat, n-ai cum. Și vedem cât o să stăm acolo, o noapte sau două. Poate stăm o noapte și plecăm mai departe în funcție de cum arată vremea pe zonă. Eu oricum am de recuperat un pic să mai editez, deci nu e neapărat problemă. Acum se pornește. Bine, hai la drum și vă mai arătăm pe aici, pe insuliță, cum stă treaba cu ploaia. Oare renii noștri ce fac acum în ploaie? Ieri erau câțiva reni atâta de faini. Se plimbau printre mașini și pășteau pe aici. Uite ce campere fain, uite aici un Mercedes fain 4x4 înalt, Sprinterul. S-a pornit ploaia, până acum eu da mocănește. Acum mai dă bărbătește. Noi am terminat deja cu partea de Nordkap, acum 2 episoade. Sper că ați văzut și episodul ăla, că pentru noi a fost ceva unic, chiar unic. Și vă recomand tuturor să faceți eforturi, să puteți ajunge odată până acolo. E o senzație foarte faină. Deja am dat de asfalt. Avem apă de la Circle K, de la benzinărie. Ce fain, gata cu furtun. Și avem de umplut vreo 25 de litri de apă. Am rezolvat-o și pe asta. Suntem un pic mai liniștiți acum că avem iară apă full. Motorină nu ne trebuie, am doar 423 de kilometri pe bord. Mai mergem. Și acum mergem să vedem un urs polar, pentru că Maria și Sorin, care mi-au donat de 2 ori pe Buy Me a Coffee, le mulțumesc, au spus să avem grijă la urși și polari. Na, hai da, să mergem să-i vedem. Facem o poză. Da. Ne apropiem, uite-l! E fix lângă un camion. Da. Bă, putem să facem ceva de camionul ăla? Nu știu. Intrăm și vedem, dacă nu... Asta e, Vinion. Da, se vede, uite. Uite-l, mă. E fain, mă.
Ce gras e. Deci că e fiul tău de acasă, Mâțu. Da, Păi da. vedeți flacăra aia acolo? Încerc să iau cu camera. Aici e o flacără. Flacăra olimpică. Am intrat un pic și în Rema 1000 și în Extra. Am lăsat vreo 150 de lei, acum aproape pe nimic. O să trebuiască să vedem zilele viitoare, cumva. Oricum noi o să rămânem pe partea cu Suedia, că noi partea cealaltă de vest cu coasta, noi am făcut-o cu motorul. Și acum vrem să vedem partea asta altă. Și când simțim nevoia, mă duc, cred că și alimentez și facem cumpărături de 200-300 de lei în Suedia. Nu prea găsești mare lucru și ce găsești e foarte scump. Nu am fost conștient de treaba asta, dar acum așa parcă pe live se adeverește, știi, cumva. Și afară plouă de numai. E și foame, trebuie să vedem unde putem opri să ne facem un mic dejun, ceva. Da, e fain. Trebuie și un pic de ploaie, că creștem mari. Hai, la drum. Da, e chiar deasupra noastră un front mare de nord. Se vede acum aici pe hartă, că am verificat. Dar o să treacă curând. Din nou la podul ăsta fain. Facem aici dreapta peste el. Un drăguț. Fost mai fain peisajul când am venit. Ăsta de acum e așa mai autentic, norvegian. Ploaie mocănească. Acum 11 grade afară, uite, imediat e ora 12 deja. Chiar acum am făcut dreapta de pe drumul 94 pe E6, adică cel de la Hammerfest, am luat-o spre Alta. Dacă făceam stânga, mergeam înapoi la Nordkap. Dar am fost odată, ne ajunge. Între timp noi ne-am oprit, am luat și micul dejun, dar nu am mai filmat nimic. Ne-am oprit în parcarea aia faină unde erau băncuțele alea și cu apa lângă. Dacă ați văzut episodul de ieri, știți despre ce vorbim. Și uitați ce vreme faină e aici. Aici chiar nu a plouat, se vede pe drum că e uscat totul. Ne mai arată Alta 85 de km, Narvik 599. Aia da. Acum am urmărit pe hartă și vedem în fața noastră ceva foarte mare, negru, întunecat. Și zic, hai să vedem totuși ce-i. E un dita mai norul de ploaie. Și acum intrăm în el, ieșim și la Alta pare vreme bună. Eu zic că pare destul de înspăimântător. Hai că nu e așa grav, mai glumim și noi. E doar o ploaie. Dacă eram cu Transalpul, cu motocicleta, atunci era mai nasol un pic. Așa e perfect acum. E frumoasă ruta asta spre Alta. Nici 10 minute n-au trecut de când am filmat și uitați aici ce avem pe hartă în primul rând, cât e de exactă aplicația asta Weather Underground. Uite aici unde e punctul albastru și unde a început norul și uite ce e în față. Mai înainte era senin și doar în distanță așa se vedea. Că tot mă întrebați cu ce folosim pentru vreme și așa, uite, Weather Underground. Folosim de ani de zile și cu motocicleta și cu mașina. Deci când zicea și în Elveția când am fost și zicea la ora 12:45 începe ploaia. Dacă nu ajungeam la 12:30 acolo, ne prindea ploaia. Foarte ok. Am ajuns în Alta, de fapt aproape în Alta, că mai avem vreo 3-4 km, suntem chiar la intrare cumva. Și ne-am oprit aici la prietenii noștri, la benzinărie, la Circle K. Mi s-a făcut poftă de o înghețată. Am luat doar una din asta la cornet, chiar bună. Foarte bună. Seamănă cu aia de la McDonald's, dacă o știți, aia de vanilă simplă. Bine, în asta nu vrei să știți prețul. Că am tras cardul, 24 de lei. Aia mâncăm și noi o înghețată pe Norvegia. La propriu, o înghețată pe Norvegia. Data viitoare o să caut aia tip sandwich, care am mâncat atunci anul trecut cu motorul pe ferii, tot timpul și atât de bună. Și aia tot 20 de lei. O înghețată bună, da. Mai un pic și am intrat în Alta. Nu știm dacă ne oprim undeva, dacă nu... Noi avem aici un punct dat la 19 km, e o locație de campare, chiar la ieșire din Alta, la ceva apă.
Și acum trecem orașul, vedem dacă ne face ceva cu ochiul, să oprim, să facem ceva, nu știu. Nu prea am studiat ce locuri sau ce lucruri se pot vizita pe aici. Oricum, chestiile cu taxe la noi pică, nu intrăm în muzee sau lucruri de genul. Nu. Uitați ce frumos se vede acum. Cumva centru la alta aici jos. Foarte faină zona unde am plasat orașul. Între dealuri și munți. Totul civilizat pe aici, frumos. Dar nu cred că o să oprim până la urmă. Vom trece mai departe. Apropo, acum avem 5.000 de kilometri de când am plecat de acasă. ...800 de metri și ajungem la locul de campare. Locația este fix peste drum. Urmează o coborâre de 8%. Trecem apa și fix acolo. Să vedem. Uite că alții au rămas și aici pe dreapta. Nu-i rău nici aici. Și se virează la stânga. Acolo. Un pic drum cu hâța-hâța. Intrarea. Denivelări. Uite că lumea are pe acolo pe sus cu rulote după ei. Ai sosit. Deci cred că este loc și sus. Aici e parcarea asta mare, lumea s-a dus jos acolo la apă. Dar noi cred că mai mergem mai în față. Urcăm pe drumul ăsta și vedem ce-i sus. Asta e capăt de linie aici. Dar putem rămâne aici dacă e până acolo. Păi da. Mă, să intru cu spatele, să fim cu peisajul încolo. Interesant. Totuși ne mutăm acolo jos, că nu stăm ok aici. Să ne mutăm undeva în zona asta. Alții și-au lăsat aici rulota și au plecat. E fain locul. Ia că vine și Alpul. Din alta am mai venit așa un pic pe drum. Am trecut aici ceva tunel, un pod. Am venit roata și am mai coborât iară pe aici pe lângă apă. Și cam asta e locația, e o parcare aici, ați văzut. Am lăsat dubița aici și am fost până sus aici să fac niște poze de acolo. Și locația e super faină, așa cu iarbă, este și un loc de foc, o vatră și cu copaci.
Nu știu, parcă m-aș încumeta să mă duc acolo sus. Acum vreau să vă arăt că pe aici se poate intra cu mașina și aici ar fi o locație foarte faină. Chiar aici. Noi momentan avem dubița acolo. Aici un pic cam bate vântul dacă vrem să stăm pe afară. Și mai e o variantă când intri de aici, chiar aici între pomi. Aici mai e interesant iar. Și aici chiar nu ești văzut de nimeni, poate să vină oricine dincolo. Nu ești văzut. Aici iară mai e fain. Îți locul și încolo, duce drumul încolo. Acum găsesc și semnul ăsta pe pom. Eu, din câte înțeleg, îi interzis motorizat în pădure aici. Deci probabil că rămânem noi acolo jos să nu ne creăm probleme, dar ideea e că locație e foarte faină. Clar, alții au stat cu mașina și aici ar fi fost intrarea. Asta e intrarea și de acolo de jos se vine. Oricum interesant. Interesant. Da, nu ne creăm probleme, hai să stăm de acolo jos frumos și gata. Ce faine snori acolo. Bine că nu mai plouă. Eu mă duc la editat că am de recuperat. Mai muncesc să vă pregătesc episoade. V-am zis că postez tot la 2 zile câte unul. Și noi filmăm în fiecare zi, deci dacă o să vreți să le vedeți mai repede un pic, puteți deveni membru al canalului începând cu 10 lei pe lună. Ne ajută și pe noi, ne susțineți în călătorii, dar vedeți și voi în avans și fără reclame. Ne scuzați. Gălăgia de la porcăria noastră de ventilator, dar Facem acolo o conservă de fasole, am mai adăugat ceapă verde, morcov și un pic de apă și vegeta. a fost o conservă din asta imensă. De obicei nu gătim în mașină, dar acum chiar bate foarte tare vânt afară și sperăm că nu se împute foarte rău. Se simte acel ceva în plus, cum am făcut rântălitura cu ceapa aia verde și cu morcovelul și cu un pic de ulei de măsline și vegeta un pic adăugat. Sare foarte puțină, că oricum conserva de fasole e concentrată și am mai adăugat și apă, deci bă, e bun, acum ne luptăm cu el. Avem și ceva chifluțe proaspete. E chiar fain. E ora 8 seara și Așteptăm tura 2 de ploi. ne băgăm încet la odihnă. Mâine plecăm de aici din zona alta, undeva, nu știu, vreo 150 de kilometri de aici, foarte aproape de granița cu Finlanda. Teoretic, poimine poate facem niște cumpărături acolo pe cash, pe euro, că e un pic mai ieftin decât Norvegia. Și eu până atunci am dat de pe DGR 4 giga și ceva, încarc episodul din 9 august, cel cu Nordkapp. Așa că nu uita să devii membru dacă dorești. Cam gata pe astăzi. Acum închid imediat și laptopul, deja aproape ora 10. Afară tot picură mărunt. Cred că o să plouă cam toată noaptea, la cum am văzut pe hartă, o să fie liniștitor. A fost o zi relativ scurtă, dar faină, cu ploaie, cu cumpărături, cu fugit prin ploaie. Bă, interesant, și asta e parte din Norvegia. Și acum ne gândeam că pe următoarele zile să o lăsăm mai moale, nu ne mai grăbim și o să facem zile cam de 150 de kilometri, cam ceva de genul. Acum au făcut Iasmina un pic pe hartă câteva configurări. Vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Cum v-am spus, nu uitați să deveniți membri, că voi tot posta în avans clipuri. Puteți să ne susțineți dacă doriți. Cum zice Iasmina. Buy me a coffee. Și să nu uitați să vă abonați, bineînțeles, ca să fiți notificați de fiecare dată când postăm ceva nou. Exact. Noapte bună! Ne vedem. Ciao! Ciao, ciao!